Haideți să vă arăt cum puteți să preparați prăjitura pavlova la pahar. Pentru început o să facem sosul de caise și piersici. A trebuit să spăl caisele foarte bine și piersicile. Le-am scos sâmburii, după care le-am tocat în forma dorită, le-am pus într-o oală și am adăugat 200 de grame de zahăr, 250 ml de apă și am lăsat totul să fiarbă cam 25 de minute. După care am transferat totul într-un bol și lăsăm la răcit. Pentru pavlova aveți nevoie de 4 albușuri la temperatura camerei, pe care le-am pus într-un bol și am adăugat o lingură de oțet, puțină sare și le-am bătut foarte bine până au avut textura unei bezele. Apoi am adăugat treptat 200 de grame de zahăr și am pus și 3 linguri de amidon. După ce toate ingredientele sunt amestecate, am pus albușurile într-o tavă, am dat o formă rotundă și am lăsat totul la cuptor la 110 grade timp de o oră și jumătate. În acest fel, pavlova va fi crocantă la exterior și pufoasă la interior. După ce este răcită, o rupeți în bucăți mai mici. Pentru crema am folosit 400 de grame de frișcă, am adăugat 3 linguri de mascarpone, am îndulcit cu zahăr după gust, după care am pus și aceste piersici și caise. Am continuat prima oară cu un strat de pavlova, apoi cremă, piersici și caise, din nou pavlova și ultima oară cremă cu piersici. Dacă v-a plăcut rețeta, nu uitați să o distribuiți cu prietenii dumneavoastră. Vă mulțumesc!